Bine v-am regăsit, dragii mei din Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla. Bine ați revenit, bine ați venit tuturor, atât dragilor mei abonați, cărora trebuie să le mulțumesc din suflet pentru răbdarea de care au dat dovadă în ultima perioadă, când nu am putut să fac lecturi, motive pur personale. Cum de asemenea, bine ați venit celor care sunteți pentru prima oară aici, pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Azi, așa cum v-am obișnuit, voi face o lectură atemporală, o lectură fără limită de timp, pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragii mei, vreau să nu uitați un aspect important, și anume faptul că voi vă construiți viitorul, așa că vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, alte persoane care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Capricorn. Așa că, dragilor, fără prea multe prelungiri, să trecem la treabă și să vedem care este energia voastră în acest moment, când voi urmăriți această lectură. Și avem, foarte interesant, avem un număr maestru, numărul 33, un număr care îmi vorbește de compasiune și de capacitatea de a-i servi pe ceilalți. Îmi vorbește de intuiție, îmi vorbește de cumva de a-ți da seama cam cum stau lucrurile într-o anumită situație, dar în același timp îmi vorbește de optimism și de o situație în care se pare că există o implicare a mai multor persoane. Cât privește cartea în sine, rochia de alchimie, eliberează-ți puterea. Ce ne spune această carte? Ne spune că ar trebui să elimini din viața ta până la urmă acea energie a geloziei, a invidiei, a fricii, a vinii, da? Să te consider că să ai acea senzație sau convingere că ai o vină în mod special vis-a-vis de o situație, pentru că în felul ăsta, eliminând aceste energii negative, energia ta va fi una mai strălucitoare, mai puternică și acele energii toxice din viața ta vor dispărea. Cumva să îmbraci această haină, această rochie a alchimiei în care totul se transformă, în care cumva energiile se separă. Și în felul ăsta tu vei reuși să eliberezi acea caracteristică pe care o ai, și anume stabilitatea, istețimea, dar în același timp răbdarea. Haideți să vedem. Mergem mai departe și haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Și vom începe cu, desigur, cu viața profesională. Ce vine pentru dragii mei din Capricorn în viața lor profesională? Și avem un rege de spade. Se pare că, nu știu dacă zodiile de aer au vreo legătură cu voi, Gemeni, Balanță, Vărsător. Cert este că, nu știu, poate la locul de muncă aveți un șef așa mai dur, mai serios, în care poate că își impune punctul de vedere într-o manieră care vă cam supără, sau poate este cineva care nu suportă sub nicio formă încălcarea regulilor, da? E un comportament care, desigur, pe voi vă cam deranjează, care poate să fie un șef, un coleg, da? Tot ce are, sau un asociat, de ce nu? Cineva care nu prea pune preț pe problemele tale strict personale. Unii dintre voi poate chiar v-ați gândit să vă schimbați jobul, sau poate ați vrut să cereți o altă opinie cuiva care cumva nu este implicat în domeniul vostru de activitate.
Dacă nu vorbim de un personaj, putem vorbi de o situație în care ai gândit un pic, sau ai încercat cel puțin să gândești un pic mai logic, să gândești un pic mai rațional și cumva să încerci să nu pui pe primul loc emoțiile și să fii un pic mai terenal, ca să zic așa. Oricum tu ești o zodie de pământ, chiar dacă lucrul ăsta în acest moment îți dă bătăi de cap. Există ceva, o situație profesională care ție îți dă bătăi de cap și în acest moment, cu acest 9 de spade. Este un 9 de spade care îmi vorbește de o așteptare destul de dificilă din punctul ăsta de vedere al muncii, în care va trebui să-ți dai seama că pentru a reuși pe plan profesional trebuie să aveți acea sănătate emoțională cât și fizică. Da? Chiar dacă vorbim poate de așteptarea unui nou job sau de rezolvarea unei situații, cum am mai spus, la nivel profesional. Haideți să vedem ce vă rezervă viitorul apropiat. Avem forța, semnul leului, forța care vine cu o putere foarte mare de convingere, în care singurul lucru pe care probabil va trebui să-l faceți sau îl veți face, mai bine zis, este aceea că vă veți folosi foarte mult de comunicare, de acea putere de convingere care vine prin intermediul comunicării. Forța este mai mult relaționată, aș spune, cu rezolvarea unei probleme. Rezolvarea unor probleme în carieră sau schimbări benefice care vor avea loc în viitorul apropiat vis-a-vis de cariera voastră, de viața voastră profesională. Haideți să vedem cu bănuții ce vine pentru dragii mei din Capricorn în următoarea perioadă relaționat cu partea financiară. Interesant, avem un rege de monede. Un rege de monede care vă poate reprezenta foarte bine și pe voi și care spune că ați avut o perioadă de expansiune, de extindere, după o muncă depusă foarte asidu. Probabil că unii dintre voi chiar ați știut exact când să vă asumați anumite riscuri și când nu. Iar în prezent se pare că ceva, nu știu, ori veți reuși să vindeți un anumit obiect personal important pentru voi, eu aș spune mai degrabă poate vreun teren, vreun imobil, o realizare care în sfârșit va aduce niște bănuți. Chiar dacă unii dintre voi posibil să vă fi confruntat în trecut cu anumite dificultăți financiare, cumva lucrul ăsta se cam termină și lucrul ăsta e vizibil. Începeți să-l vedeți, așa cum am văzut clar și din energia principală. Nu știu dacă are legătură și cu vreo călătorie, poate pentru unii dintre voi, în rezolvarea unei situații legate de bani. În viitorul apropiat avem un 8 de monede care îmi spune că sunteți foarte focusați în ceea ce privește bănuții. E posibil tocmai ca o anumită problemă materială să se rezolve cu un ajutor bănesc pe care voi îl așteptați deja. În general apar îmbunătățiri, apare o schimbare benefică pe care tu oricum ți-o doreai foarte mult, așa că cred că singura avertizare este să nu exagerați cu ca lucrurile să fie perfect. Da? Cred că asta ar fi singura atenționare. În rest, apar rezolvări și schimbări benefice. Haideți să vedem cu dragostea cum stați și începem cu cei care sunteți deja într-o pereche. Dragii mei, avem un as de monede. Un as de monede care îmi spune că ați avut o conexiune destul de bună, o relație, o realizare probabil la nivel financiar. Culmea, a îmbunătățit și mai mult relația.
în prezent, ce frumos 10 de cupe, un 10 de cupe care îmi spune că și dacă ai gândit negativ, poate față de relația ta, nu ai de ce să te preocupi. Se pare că unii dintre voi chiar pot avea parte de o logodnă sau chiar de o propunere, de ce nu? Sau pur și simplu simțiți că familia este lângă voi și vă sprijină în luarea anumitor decizii pe care voi le-ați luat în favoarea relației voastre, da? Sau poate unii chiar sunteți hotărâți în acest moment de a vă întemeia o familie. Viitorul apropiat vine cu judecata. Judecata care îmi spune că armonia, înțelegerea își fac loc și de asemenea vorbește de schimbări. Schimbări necesare. Schimbări necesare și din câte văd eu aici sunt schimbări pozitive care, nu știu, te fac într-un anume fel să-ți dai seama că poți să oferi, da? Redescoperi capacitatea de a, cumva, de a-i putea ajuta pe ceilalți. Redescoperi niște aturi care poate le-ai lăsat cam deoparte în ultima vreme. De asemenea, ce ar mai fi de spus și anume faptul că apare ca o trezire. Cam asta ar fi cuvântul. Apare ca o trezire, ca și cum ți-ai dat seama de fapt că sunt lucruri, sunt și alte lucruri importante decât poate ce ai gândit tu până în acest moment, mai ales în ceea ce privește relațiile sentimentale. Haideți să mergem mai departe, să vedem pentru cei singuri, cei care poate ați rămas singuri în urma văduviei, a unui divorț, a unei separări, sau care poate nu v-ați găsit voi jumătatea până în acest moment. Dragii mei dragi, se pare că unii dintre voi ați traversat într-un trecut nu foarte îndepărtat, aș spune. Am un câine care latră, sper să nu înceapă și cățelul meu să latre. Mă însoțește aproape la fiecare lectură, așa că sper să nu se apuce să latre. V-ați pierdut încrederea, ați avut un eșec, probabil în dragoste, cu acest 7 de spade în care ați simțit că v-ați simțit trădați, înșelați, foarte multe minciuni, poate, și nu știu de ce, dar unii poate că ați fugit de o anumită confruntare în ceea ce privește, sau poate persoana respectivă cu care voi ați avut ceva de împărțit din punctul ăsta de vedere sentimental, a cam dat bir cu fugiții. Cert este că în acest moment unii dintre voi sunteți răniți. Încă sunteți răniți. E posibil ca această situație să fie chiar foarte recentă și vindecarea încă să nu fie avut loc. Probabil că în acest moment ar trebui să fiți un pic mai atenți cu persoanele noi care pot promite mult, dar vor face puțin. Da? Să nu-și țină promisiunile. Cert este că, ce pot eu să vă zic, benefic, pozitiv, este că avem un as de cupe care pe planul ăsta sentimental vorbește despre noi începuturi, despre noi iubiri. E foarte posibil să aveți parte de o nouă relație într-un viitor apropiat, o nouă relație foarte intensă în care vor apărea sentimente puternice, vor apărea noi începuturi. E ca și cum ai renaște din nou. Așa că
cumva se termină toată această, poate reușești să te vindeci de toată această durere pe care ai ținut-o de ceva timp în sufletul vostru. De asemenea, nu e imposibil, e adevărat, mie cărțile îmi transmit că sunt mai mici șanse, dar e un fapt datoria și vă spun, e posibil ca unii dintre voi chiar să încerce o reconciliere cu cineva din trecut. Un fel de reînnoire de sentimente. Haideți să vedem care e mesajul pentru voi, dragii mei din Capricorn, pentru următoarea perioadă. Oh, ce frumos! Ce mesaj am pentru voi, dragilor? Spune felul următor. Lasă-te purtată de frumusețea lumii naturale, mediului înconjurător. Și ne vorbește de a lua o pauză de relaxare și cumva să petreci un pic măcar de timp în mijlocul naturii. Cumva ar trebui să te răsfeți cu ceea ce simți, cu frumusețea și tot aceste lucruri frumoase care ne înconjoară și care de multe ori ne aduc atât de multă liniște. Este de fapt un îndemn pentru voi, dragilor, de a încerca pe cât este posibil, în primul și în primul rând, de a face o pauză. Voi, ca și zodie, sunteți o zodie foarte energică, care de multe ori consumați foarte multă energie în ceea ce vă doriți, tocmai pentru că, paradoxal, aveți și răbdare și nu vă lăsați până nu obțineți ceea ce v-ați propus. Sunteți foarte perseverenți și cumva la voi orice lucru pe care îl obțineți, parcă fără efort, fără muncă, fără toate aceste lucruri, parcă n-ar avea sens. E ca și cum ai zice, muncesc atât de mult să-mi îndeplinesc un scop, indiferent pe ce plan al vieții vorbim, că în momentul în care îl obțin este cu atât mai frumos, nu? Mai satisfăcător. Totuși, luați-vă o pauză în măsura timpului, desigur, care vi-l permite. Încercați să luați o pauză și încercați să luați legătura cu natura. Voi fiind o zodie de pământ, sunteți legați energetic cu aceste simboluri ale pământului, care sunt munții, arborii, copacii, da? Și zonele din natură. Pentru că astea vă vor ajuta să vă reîncărcați din punct de vedere energetic. Așa că bucurați-vă de aceste frumuseți ale naturii. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi. Încă o dată mii de mulțumiri pentru toată răbdarea de care au dat dovadă dragii mei abonați. Eu vă doresc să aveți următoarea perioadă să fie o perioadă cât mai... să vă aduc așa liniște în suflete și să vă recuperați energia pierdută, cum de asemenea până la următoarea lectură numai bine vă doresc multă energie pozitivă și desigur să fiți iubiți, dragilor.